Nici n-a apucat să se învețe cu statutul de vedetă, că a și obținut un rol la care nici actrițele de succes nu îndrăznesc să viseze. Joacă în celebrul film What About Love, care se filmează la București alături de Sharon Stone și Andy Garcia. Pare incredibil, dar iată că norocul i-a surâs Anei încă de la început de carieră. A participat la un casting unde i-a impresionat pe producători. Aceștia i-au dat imediat un rol mic, dar într-un film mare. Ana a primit rolul recepționerei de la care Sharon cere cheia de la hotel. A îmbrăcat o uniformă sexy și s-a comportat ca o adevărată actriță. Am avut un rol de recepționeră. Practic s-au filmat două scene în care Sharon Stone venea cu taxiul, intra în hotel și venea spre recepție unde cerea o cameră. I s-a dat o cheie. La recepție eram două fete și managerul hotelului și a mai fost încă o secvență în care se filma forfota din hotel, care am fost și eu prezentă. Așa a avut ocazia să o vadă în carne și oase pe Sharon, pentru că a lucrat direct cu ea. Ba mai mult, Ana și-a făcut curaj și s-a băgat în seamă singură cu celebră actriță. Într-una dintre pauzele de la filmări, eu am reușit să schimb câteva vorbe cu ea. Am hai, a spus hai cu un zâmbet, am întrebat-o do you like Romania și a zâmbit, practic, nu a dat un răspuns concret. Foarte bine arăta la față, asta m-a impresionat foarte mult, fără riduri. Cu greu puteai să ajungi să vorbești direct cu Sharon. La tot pasul era înconjurată de bodyguards, spune Ana. Este o femeie, pot să spun o femeie normală, doar că mereu e înconjurată de armata de bodyguards și este foarte bine păzită. Tot timpul, la fiecare pauză, venea, o machia, o aranja, să stea fiecare șuviță foarte bine. Era și iubitul ei cu ea? Da, și mai era încă un băiețel cu ea. După filmări ne-am retras pe ușa din spate, se adunase foarte multă lume în holul hotelului, mulți curioși să vadă ce se întâmplă, plus erau foarte mulți membri ai staffului. Dacă tot a avut această șansă, Ana vrea să profite de toate oportunitățile și să încerce să devină o mare actriță. Intenționezi să continui pe acest drum, pe al actoriei? Da, deja am mai primit din partea PR-ului de la agenția care am fost la casting, am mai primit deja 2 oferte.